Ce asta? Dar ce, mi-ai tras pe față? Linii? Joi, nu m-am... Praf, m-am... Ai tras linii? Ce de la cap. Dar cine dracu-ți dă? Am eu oamenii mei... Are tovarășul meu, s-a întâlnit cu tovarășii mei spanioli. S-a întâlnit cu o româncă. S-a întâlnit cu o româncă și aia era cu spaniol. Comanda caisata, ciupidor caisata și cine plătea? Să mori în pușcări în Spaniol. Ha? Spaniolul. Plăcea. Bă, ești nebun. În taverne, zic că am... Aici, dacă rog, am întâlnit cu românca aia și spaniol, știi? Că stă cu o româncă. Și că, ce tal, băga-mi ești pula măta. Și de aia, hitani, știi? Când m-a văzut, ¿qué tal? ¿Cómo estás? Está bien, e paquetul para mí, 2 chupitos, hai. Eu nu am. E Câte bine linii ai să tras pe nas? Pac, mă, zice că vamos conmigo. Dar românca? Zice, iar o bagi la prostii? Eu, mă, dacă el mă invita să mergem să facem linii de alea, ce să trageți pe nas. da. Eu Da, e tu nasul roșu. Aleu, Vezi cum avea nas? Dar ea spune când ți-a arătat spaniolul muie. așa mui. Păi m-a râs, mă, mie, mui, băga mea, ești pula, mă, de dau una aici. Ce românca, bă? Dar și pe blonda aia cum ai agățat tot? Bine, mă. Bă, el de le trage, nu știu ce le face. Dar ce, la bara aia? Păi, întreabă cum eu să... Mă, erau niște clienți. Mă duc ăsta, zic că trebuie să mergi să bem o cafea. Și ne-am pus aici, cum e terasa, ne-am aici, în spate, știi? Și mă duc la ea, zic, 2 cafea cu rece, nu știu. Acesta, bă, ce face asta, bă, nu mai ne servește, nu? Ei, zic, ce faci? Că nu mai... Una, 2, pac. A venit. Da, o lăsat pe aia și nu servi până eu. Dar te respectă cu caviar, cu pula rotisor. Păi întreabă ce mănânc eu, dacă vreau să mănânc. Dar numai dacă vrei. Au, îi explică ea, mă, că Ce al trecu? combinații, mă, una altă. Da. Bă, dar eu nu înțeleg aia cu laptopul, cu plasma. De unde e? De unde are ăla? Unde? Aia e vrăjeală. Cum e vrăjeală, mă? Mi-am dat și eu seama. În Saragoza, mă. Și ți le aduce ție. Nu mă duc eu după el. Și câți bani? 80 de euro amândouă. 80 de euro? Și laptop și de ăla. Păi ce dracu faci cu ele? De ce le iei? Nu trebuie. De treabă, auzi. Ce trebuie cu treabă să te uiți la televizor? Ia, mă. Dar atâta? Ce are ăsta în capul ăsta lui? Eu vreau să faci prostituția, dracu. Nu, mă, Cine Zi-i, știe? mă, video chat. Faci video chat? Dar ce dracu faci? Filme porno? Da, mă. Ești nebun. Dar ce dracu faci? Nu se spune, mă, astea nu se spune. Nu mai ești. Dar de ce dracu vine femeie, îți vine nevasta? Bine, da, bine. Vin Vine acum 2 și bagaje. 2 bagaje. 2 vine acum? Da, da. Bă, dă mă, dracu. Vin 2 genți așa. 2 genți. Ia mă să uităm cum e fiica asta.